Bună seara, tenisiști nutritori! Ne aflăm tu moabeta armânească, ca fi joy, știți, ne vedem, șadră moabeti, pe limba noastră de dadă. Tora seara vanidzem tăși tulcea și avem un oaspi tinisit, de acolo, de toastu că se bă, domnul Constantin Popescu. Bună seara, domnul Popescu, ți-a cum ești, cum ți-i chefea? Bună seara, multul gine, frumos. Ne hărsim, zidem așiți că te alăxi armânești, că ai acolo ningatini și una hlambură și ai și... Hlambură și cu mere. și cu mere. Am drept să te numtă. Tamam. Este un fel de mini-studiul nostru. Țimșat, nihărsesc cu aia acolo și ved sigla cu fălcarea tulcea, cu daima de adun, multă umșat. Hlambură. Cârlibana, tutti. Altceva nu. Ne hărsim mult uste, avem oaspite ora seara. Și ca de cafi Arad, avem awația ninga noi, Maria cu Cliciu Crăciun și Viorel Crăciun, ține ajută cu partea tehnică. Motritorii ți vor să bagă întrebări al domnul Popescu, poți să da restul lucru, sum live-ul ți zbărteaști tora pe Facebook. Și noi tora închisim moabetea, și așa cum știți, tu cafea hurhită, avem ația întrebare standard. Domnul Popescu, ne spui care sunt zărțile tale armânești, de ți soi ti trazi, de viniră, părinții, de păpâini care să știi țiva. Ninte, bună seara, Niconoară, în chiliciunea cei de colaboratori Maria și cu Viorel, care să ne crăsim de adun, și să curghesc numai. Yeah. Eu știu faptul 11 brumar, în 1941. Tu n-ai m-am șeată foară armânească, hagelarea. Te-am zis și altă oară că ai spus că era n-ai m-am șeată foară hagelarea. Ți-a de era. Ți-eram șeată. Nu atât tu șto veare oameni, dar oameni buni. Asta vearea tot era oamenilor. Că ei erau, când dintr-o duvrăgărie, din hălați după soie mergeane, soie calispera, că noi him calispera. Dormâname. Popescu toacte. Și eram pe hălați și mult îți vrea lumea și tiniseau un pe altul. Nu rămâneau în Arad, să him tuți de dun. De ți-a adus tine aminti câți ar mai îmbâna acolo în hoară, erai tine nic acolo? Erau două pareie. Una râu despărțea într-o mese, ca în filme, una parte era rămași vârgări, de altă parte rămași rămâi. Erau peste 100-200 de femei, mulți. De acolo apoi pe calea tot rămași casele. Și vine alții și luară casele. Și cum luăm noi de la vârgări. Că m-a întrebat și de părinții. Mama mea era numai Sirma, se amintă la Salonic, în Sărună. De ce taică era? De ce taică era? Cum avea numea de fată? Caranicola, Sirma. Sirma Caranicola. Da. Și părinții ei, soia toată se mutară Giurgiu, unde vine Tormănei. Și tate de vârgărie, la Durostor. De acolo se vine Tormănei în 40. După aia curchește bana de oa. Tu românii vinir de la afendia tău, vinir în dreptul hagilarea? Da. Ce nu tu nu hoară lângă Călăraș, Zoița. Și de acolo după aia când vine acte de întrupări și petrecură în hoară, hagilar. Care cu mine, cum se gulea vărăcasă două, băga alță. Avea mulți vârgări acolo în hoară, toată-l chiro? Tută hoară. Și tu nu hopă cât să rămâi vinere, că vârgările țiră și a rămas case seminate din vârgări. Și punctul soare știa magina rămânește ei ca noi. Era în colegiul școală,
eu și două ne aflăm calea armânește și vreunul ora armânește. A găsesc когда несеш la școlii n-ai mai mulți dit ți aveai colegi acolo soți, era armâni. Și mult obțin era vârga. Mașon. Și doi mucani. Ca să ne găsim. Da. Pe care i-am învățat voi armânești. Știau ei singuri, vreau nu vrea că altă colai nu avea. Și când se știe școlii, clasa 1-a, 4-a, o drăm Hăgelar. Aveți dascal armâni? Ei nu? Nu, român. Un dascal din Itcaș de eu și zi 4 ani la noi, îi fu chiar învățătorul meu de la 1 până la 4. Că lanță era preftul și prefteasa era descăloane, că și era regulă. Și uite, așa se trecum 4 ani de zile Hăgelar, cu toate răzile școliilor. Și ne aduc aminte tora cu Mirache, când și era Rada. Ne adunam tu câmpul, nizeam, aflam oase de cai morți, îi aduceam la școală și de acolo lua cu remorcă, le aducea probabil la vreo fabrică de clei, de oase, și nouă ne zicea că le dea zahăre. Nu știu care și era. După aia hiare. Alergam tot câmpul, la școală duceam cafea elev, trebuia să le dea, ahât hier. Și țarna, după aia lua la cea pe Iuzei. Și era tuchirol la țel și tuchirol la comunismului, după aia și mine am acățată. Tinerii editora este ciudii, este un lucru, ama și era, nă câfta să ducem la sculii, de astea de cărți, de cuneți, hiari, vără... Și cuneți adunăm borcane, da. Când zici că te ciudii, Ania iese, nepoata mea, era așa nică, să iau în brață, și ca orice papă și maică, dar îi povesteam cum fu la noi să învețe și ea. Și altor li minduiesc și ieși niții. După aia, papa altceva nu știi? Și mi-a luat în care, lasă este alte mă bune. Altul vă permit că mai de editoră. Ea și lua tabletă o mână și chinea tabletă. Și tu ajuns să mai fiată, anul 3 la medicină, și tora nu mai stă de vorbă cu mine. Zbânează. Tora este acățată cu editarea. O hârșesc cu eu, dar... Da. De la 1-4, acolo am multe amintiri câmșate, sărbările pe cafea an. Sărbări de 1 mai, sărbări de sfârșit de an școlar, ne ziceam noi, toată parea de adunam sălcii de pe Arău și adunam scena mșată. Da. De acasă, doți, iambule, de dram în pade, zic aminte, într-o piesă de teatru, bolnav închipuit. Și ineasă rămâna mea la serbare. Le băgam niște stoale de astea de scânduri dinainte, pe 2 cuțări, și da, aveam. Totul horăcul era, că dacă nu eram fiorii lor, trebuia să zic și ei, isnă lavgă, isnă cârtească după aia. Și școala avea 3 clase. Stânga-dreapta era clasele, într-un mes era un fel de cancelare și chiar dinaintea școalei aveam un monument eroic și azi și este mică. După aia închisim să ne la clasele 5-8 și noi depisim 5-7, că și era atunci Rada. Ne dai tu altă hoară? Cogălnicianu. Era largul cât are? 3 kilometri. 3 km. Afi ziua, iarnă, veară, vrei, nu vrei, trasul de numere și Cogălnicianu la școală. Pe prânzul, nu poți acasă. Și asta am, că iar în 2 amintiri, metrolul nu aveam atunci. Căruța era singurul, da? Ei avea căruță calea, ducea cu Cogălnicianu la gară sau cu altul lucru și noi în clar pe ea.
omul când ne vedea că ne apropiam noi, se legea cămușicul, se ia căruța, rămâneam pe spate. Așa. După aia, toți colegii mei aveau trastere de numere, de căpătâni. Se aveam mândru, îi cheamă pâine și părăcăietul. Eu, în schimb, aveam geantă pe mână și în cicior aveam sandale. Așa era. Am zis ruhi, eu sandale. Cam apirifan era. Și cum venea căruța, eu o mână pe căruță prota, că era, mă cheamă cam alăgător, și alam se dea peste mână și rămâneam singur. Căruța cu ei vzea și eu singur s-a adunat din pat de geantă. Așa era, așa păsăi, așa le zic stora. Pare că era Zoria, mă amintesc că era și mșat, suiet gulchiro, că era sparei și mandaneț calea parei, este mult mșat. Adram haze unde altul, nu scârtea vârnă. Și că sihatea, nu predeam sihăți sau chiar aici. Și știam cum e de soarele, eu ieșeam pe prispă, un fel de cerdac așa. Pe ciurdache. Cum? Pe ciurdache, ca unul de ciurdache. Și urlam. De acolo poate să fie case, ieșea câte unul, e ca și era, e ca urla, și ne adunam pe care până se termina hoara toți. Erau vreo 30 de inși. Care s-a lină plotă în căruță? Ficiorii pințea, fiatele nu-ți băga la actare, hai. Și uite așa trecum 3 ani de zile cu Gălnicianu. Și una oară este furnie căruție, îi zice ale mame, mama zice, nu mai neg la școală, mas mă ne dar țărușii, strasul de căpătâi. Țipat eu. E cum și-o rândă, dă-nă calea. Ne-a trău un trasul, n-am amșat. Ducă s-o luat, dar era. N-am amșat trasul. Cu ciupuri, cu șmechii de seale frumos. Și l-a dus și conduceam la școală. Un lale de-a meu, că ne dă săruhii. Deci că săruhii de muzeu, mult umșate. Eu când băgai săruhii în picioare și băgai trasul de numere, i-a lăsat pe ei în pade și acolo de lagul. Învârteam școala, de hărau ca deutație. Și zicea, asta nu că așa era ninti. Haraua era ti lucri mult uniți și mult aplo, așa-ți. Tora, nu știu mai să-i dai la vără ficiurii cu năpreache de țăruhii, nu știu mai să ersească. Întrebare, că am și eu 2 țăruhii, a întrebat, ce scosele? Uite, una țăruhii, a? Manzeană, niheam manzeană, ca să le vedem, niheam manzeană. Este de-a pe studio. Adu-ți aminte, sunt la gărșești. Am un soț care e meseriaș. Ștroarele gră și la ședință, da. Și cum de băgai țăruchii în prostul, în cicioare, ștrastul, nu mai avea ca în locul tu, căruță cât eu. Dacă n-a ieșeam la casă, cu și, că le avea multă cu legarea. Și așa cum, așa, și dormeam, aveam hotel al nostru, o pensiune. La oameni acasă, aranjea școala, primărie, mai când și zați înși. Da, și tu nu dă cam medie cât de mărime, paturi suprapuse, zați înși, sobă, cum era sub atunci, și noi purtam lemne de la școală, de la dăm căldură și ca să jezem în dormitor, treceam pe altul de ahurea, cu avea calul și un vacă. Astea erau condițiile. Și după aia altul, și uite și se trecum 3 ani de zile școala. Tora, câți armăi îmbănea zănica în hoară, Hagilarea? Câți armăi sunt tu? Tora, în misurare iesa, nu a rămas cam în hoară, decât casele care se îndreapseră de agricultură. Și-a dat să-i vând, și-a dat zig, mult. Toată hoara este
cu agricultura, absolut toți, și toți au între. Restul ei, taipa, părinții, lătulci. În casă mai de lucrează, hârnuși. Și se adună acolo armânii, ațeții, nu știu, ți sunt o gați sau în oraș? Deci se adună acolo în hoară, văroară. Cu metru are 2 săptămâni, nu, un mes și cama, te el sponte de Sfânta Marie, este Maria Nică. Te el sponte, el adră biserica de Hagelar. Îl știi pe el? Îl știi? Așa. Și adră un zbor mare, el, tot Andrează el, nu băgă mâna pe can. Zice, măi, oameni voi știți oațe, iniți mâncați bes, dansați să vreți voi. Și te învârligă, avem un plătei mare asfalt. Mișat, Messi, în sfârșit, cortul băgă să nu bată ploaia și până la urmă ploaia mai vine de Hătărăhati. Și toțea oară, primarul a hoarei, că comuna este Cogălniciană. Iar Hagelar și Nica un Concaz sunt comuni, sate. Horli. Și iadră cetățean de onoare, pe Sponti, pe Lupci, el vine cu armonica lui, cu tot parea, drăgem bușii mare și chiar dacă ploaia vine, ne turnăm și a cățară tahina. Multă mșătactare, Gembuși mult mare. Și Ahtar Gembuși Sadară de Aradă, Cafiani, cum Sadară? Da. Și noi, mai că avem mulți armâni și eu tot Andrează era om pe armâni. Dau de semnal, vine un armân care treabă, uite și se adună. Cel puțin până ora, nu bun gaile, te ceva al exterior parați. Bun, dar mai cât lipsea. Și mai că ei sunt totuși din hoară, ficiorii stai pe sunt la tulce la școli, noi ne aminte. Ficiorii lor după aia, crescură mări, am visat așa școală și am drupări la lucrul părinților. Mai bun. Deci locul de muncă asigurat. Ducă înainte îmburlăchea lucrurilor. Păi de masă, tu xema îți ducă, nu are. Dar apoi țică an ajunsești tu că se bălătulcea? În 58. 58. Da, ne mutăm cu toată taifa. Și după aia, acolo eu la un liceul 1, ziceam, adrăm 2 clase, acel liceu se despărță, nici un liceu se înființă, cum era înainte, liceul 2, și ne împărțim 2 școli de poate să întreagă lucrurile. Tora că îi spusești cum alăgai după caroță, nu-i se pare te ciudi că ți ajunsești să dar facultatea de sportul. Păi da, iasă și este. Că mintuiesc că hi undit țânii armăini dit bârnul la tău, ți adrar facultate. Bai înzăstini, masa lătusescu-i, nu? Și tora că îi spusești maninti cum alăgai după caroță, că vreau să te întreb cum de ajunsești la sport. Mama că alăgai ahăt după caroță, sigura. 3 kilometri minte și 3 înapoi, nu știam simnul pe galea. Eu, e cu și. Care vrea să vină cu mine cu și, aflam noi cu furnii. Care ajunge prota are un mers sau aflam noi un... Și uite așa rezistența fizică scăpătă din ani de zile. Cum luași apofasa asta să ajungi să dari facultatea de sport? Ți zisiră părinții, că știu că mulți de părinți nu pară aia lăsa fciorii să dară sculii, că zicea, nu, zina oas, ne ajută la lucru, avem lucru te adrare, nu lipsește carte. Tata era președinte la sfat. Și nu am băgat pe mine secretar de stat la sfat acolo la el. Și după aia a cățat altă lucru până la pensie. Și eu, după ce terminai liceul, în 62,
până în 64, a doua școala tehnică sanitară din București, în spatele Patriei, pe Pitărmoș, la secția Medicina Culturii Fizice. Ne-a dat tălchis, dar medicină sportivă. Și nu am ajuns la medicină și păi trebuie sanitară. După ce trecut la sanatoriul din Techilghiol, un an de zile permanent, după de admitere la ICEF, ca și Institutul Culturii Fizică, cu toate probe care erau, din 69, din 65 până în 69, 4 ani, terminai la București, era primul institut de 4 ani. Alanți erau IP3 atunci. Și după aia vine... Vine oare Curhiș locul lui Tulcea ca profesor după asta? Atunci era repartiție guvernamentală, ministerială. Iuti Pitrițea. Când terminăm anul, pe un tablă erau scrise posturile și Tulcea, avem ahății și careva, eu. Și de atunci buletin de București nu prea s-a dra. Era Zori. Și îmi zice, măi, masiv de vrei să să lucrezi ca asistent medical, du-te Felix la stațiunea 1 Mai, n-ai mai bună și modernă de lucrul tău. Ca doar cum se lavă șeful, ca șef de promoție, aleg și eu București. Și zice profesorul, noi buletin noi, de acasă. Și așa ajung și eu, ca să ne-ai o baia mare, Felix. Era mult o largo, spuneți Felix. Luam concediu, una săptămână în calea și înapoi și termina concediu. Și știți, ajung și Techilghiol, aproape de casă, cafe vacanță, ineam iară Techilghiol, mi-a angajat să ei, nu contează și m-aș la sala de gimnastică medicală și în 69, când ne pitesim, Tulcea avea o școală generală. Școala generală 3, școală nouă, de tu gipsă. Într-un mes de Mihălă Giftescu. Așa era. Și ne și acolo și zui până în 3 ani de zile, 72, de definitivată. Și atunci era o condiție, dacă luai cu notă maximă, mai promovai cheamă. Mai se dea câte un leu la salariu. Și îmi zise inspectorul, nu vrei să te ocupi de școala sportivă, care să fie inițiatora? Zic eu, dacă ce nu? Nu era asta școală sportivă? Tulcea. Deci, mai că și am o rugăminte. Dați-mi la liceul 2, îl depisi eu, acum 10 ani, 15 ani, că e liceul meu de deficită. Și acolo era oia, hârtie pentru învățământ, reguli, hai, te ghine învățământului să aprobă detașare. Și admisești profesor, la liceului aveai detisită sculia. Da, la liceul 2, dar mă ocupam de secția de școală sportivă, tot județul. Și zui, până se transformă prin reglementul al Ministerului în club sportiv școlar, care sunt ușează. Și de vreo 7 ani de zile acolo. După aia, trecut la catedră, între timp îți dispăsă și liceul 2 în 2 școlii, 10 și 12. Și vine directoare, zice, nu vrei zi la 12? Cum nu e zice, școală nouă, înșeată, cu ditute, colegi buni. Și zui acolo până la Revoluție. La Revoluție se adrează alegerile de la Direcția de Sport, Direcția de Tineret și Sport. Participai și eu și fui elev acolo din 90 până în 99, funcționai ca director la Direcția de Justiție pentru Tineret și Sport. Și nu că era greu, dar orice început e greu. E ca... Tu te-a cursit, dar și sunt eu. Așa sunt și eu. Și eu era nou, 8 și eu. Îmi ziceam lucrurile, să îndrept, să iau, Popescu, îmi uite, să vină de la partid, face și nu ai să dare.
Și cât fui director la Direcția de Sport, am avut și două satisfacții. Când mi-a petrecut ministrul sportului, Alexandru Mirunov Nindic era, se iau toți olimpici școlari și se duc în cheamă preliminare în Grecia. De 2 ori. 1 oră și nică 1 oră. Unul era Maș Tulcea și altă oră de 4 județe, 4 autocare care erau de alte județe. Și că eu-i primnaș, că tu iei primnaș. Așa o zic. Prota oară aveam ghid, un grec, care avea chimia la Oradea. Între ministere, relația lor, și el mi-a făcut ghidul nou. Băgă program, 2 bandeni, năduși iuci, 2 și legăm să vizum, tamam. Ajung și după aia, a doua oară când iasem, cam idil traseu aveam, mai îl știam, îl căftăm, nu mai aveam ghid. Tot răbă descurcase. O jeteu, la băgălați, paralela 45, cu ea legăm atunci, și ajungem toate zonele turistice și de acolo am 2 amintiri mai hazlieșițe. Una când ne iasem la muzeul ce lipsul Samtora. N-ai mai în alt loc, eu stați muzeul. Cum zice? Trebuie să știi. Nu știu, ce vrei să-ți... Acolo eu aflu toată gârția antică. Mă rog, eu intrai înăuntru și acolo ghidul era privat. După mine, fiorii. Eu nești cu și vizui mausoleu, vizui muzeu, și mi torna când un elev cu și, tot profesor... Cum? Nu. Și ina cu și zice că la poartă ne ținu ghidul, nu ne da voie să intrăm fără paraz. Opa, deci... Și toți ați rămăcă. Nești până la ei, e nică să încăcea cu răcoții, și îl fesem cu mâna, eu vă ține preoația, să sar gardul, și nici după mine câte unul, și ne chirem și gata. Și așa i-a salvat pe fios, nu plătească este unul. Închetă știi din cheamă. Totuși că se baze mări. În Grecia au un muzeu sau o zonă de istorică, de n-ai mai în altul loc, cum era mănăstirile sau de apoi. Și Acropole? Nu. Altfel. Așa. Și a doua, ajungem la, vedem stadionul central, marele stadion central antic. Mult umșat, mare, așa se intră de zoom. Și acolo ți altă lăgurie care băga iergul și să nu-și minte, cu grecul, frate, cam alargul gemă. Eu băgai 20 de copii din intrare, luai biletele, 1, 2, 3, 200, și într-un show. Stai, biletul. Păi nu și conductor, bani ești, dar mai de sens, da bani. Deci luai bilet, până și la voi. Deci nu are că la noi bine, mai e șeful gării, hai, intră. La noi, la Inghis cu piciori, aveam un loc gratis. Yeah. Și ajungem la primărie, la stațiunea Olimp. Acolo aprochea primarul, care era în programul lui de ziua respectivă, într-o agendă, și noi avea una platie, și se zice, în Potcoavă, și era un dans al Gârțescu. Și până toți orul, zburam 2, mai cu mâinile, mai cu picioarele, ne chicăseam. Și el ne indea de ei una plachetă memorială, că atunci trebuia să aibă Olimpiada la ei, în 96. Și teatru o mutare în America și a rămas ei mai... Îmi pare că tu dau în ei 2 când a fost... 2026, 2000...
96, la greci. Și îmi dea din plachetă, îi mulțumim, în sfârșit, opa, dansul. Și eu când vizuiesc dansa o sei, îmi zici, eu pot să-mi acasă și-o cu cheamă, dar de știi tine. Și eu îi zici, mama Silva, născut în Salonic, nu știu ce, nu știu cum, toate bune și mșate, până zici, macedonean. E cum zici macedonean, slăitul față de mine, și spatele și plecă. După băi, cu ce alături și eu anzi, că ție stomă și nu se sturnă, deci masă n-ai văzut joc, nu a scalcă pican, nici bine nu arăs calcă vârnă. Fie și o nătură și gata, hâlte, fă joc. Mai întrebai, mai, că ție și sunt cu noi. Eu știam alturile, când zici grec, deschizi tot cheptul, haide la grec să văd. Avea chi găsită altul țiva, nu avea chi găsită că chiar mă. Cum zici macedonean, gata, stă iar. Vinte cu 2 zile, nești la un alimentar și căutai niște ulei de măsline, cam dormea gurmazul. Și trece cu mâna semnul, gata, și du-se de înapoi și să ne aducă uleiul. Și cum tu și zici, că e și eu, mama e din Grecia, născută, cu talala. E numai Sirma și macedoneni, domnule, plecă și nu se mai turnă. De acolo zic, bă, că să vrea alte noi. Eu pisipsesc că avea că găsit alțiva. Nu cred. Nu cred. Că după aia mai am nică un mică istorie. Și ajungem la Salonic. De acolo cu autocarul ne să vedem Acropole? Salonic nu. Salonic, vai, nu știu, păsare ca Iu Dimitri, ți văzut. Dar poate posibil. Ne-am învârtim până în Muzeană, iese muzeul ăsta. Ești dat de tot căsăbalul. Da. Era o strategie pentru lume, sapele. Și zomul trim, ghine, hai înapoi. Și când duci la catedrala Sfântul Dumitru, mare ne încăpea cu toată mașină. Pentru cum, și înghioși, pe catacombei, mutrim, și ne cățea și zice ghidă ei, că zbura românește cu noi, pățana mea, zice, scăpa așa onie și ieftin, zice. Ma când am fost și iară câțelă, păi de la jumatea gârției, sudul cu nordul, nu se zburăsc, nu zbor. Câțe și nu știu. Și după aia zic un exemplu care puțină nu se rămâie duse la un festival în Gărție și când se rămâne primarul, zic că bună ziua, rămâie ghinidinit, aș să dreapta, capul stânga-dreapta și o hurnie pe Gărsești. Și la întrebare, ia pe cosa farmazon să spun. Și zice, că ce și mă? Zice, nu avem să zburăm decât Gărsești. Stranile armânești. Giocul armânescu, Iholul armânescu, zboarele gărsești. Deși se știe. Ora mea că vine Arad așa oații, sunt mulți armâni, ți numai te zburăsc cu armânești. Și este sărame. Zic cu Ienghițani înapoi, ștora nu are zborul armânesc. Mai zis cinemeanul lui, ți-a dar lui, lasă-mă în pace. Ai nu voi, sau nu vreau. Nici maile, nici părinții nu bagă zore să-i învețe armânești. Care stipsește-o? Acolo este că batea. Noi armâni, oamenii toți, că m-a zis la unul, nu ți-a îngreacă tora, nu bafșorul, nu aștept să ne bătem cu el. Și eu dai-mă un exemplu, una grecoaică. Una vecină cu mine avea un nepot și el ținea tulbor închis. Și l-a zburat mai gărțește, dar știți, la toate zborurile. Și o întrebai, doamna Papadopol, cât ești și cu Cristi? Domnul Popescu, basează de poartă în afară, să joacă cu niții, trebuie, va românește. Asea una pliscută, va zic, m-a bătut ăla. La școală, la Vanova.
mă găsește, nu am avea să cam. Și tricou crescut mare, de liceu, zice în Atena și a de cotoră. Deci, nu avem minduiare să visăm niclu din nic rămânește. Nintiu avea este minduiare că mea, băna de adun, toți păpânii, cu nipoții, cu fumeaia și a zbura și am vârliga toți, era mulți armânia și să știa, n-ai mai mult tu, ați vine răuații, tu românii, de bănatul horle astea, era n-ai mai mulți armâni și maca toată ziua zbura armâneaști și pisucachi. Era mult mai ușor, știi, ficiuriți să înveață limba. Tora, banii cheamă cam multul copus de la ca fi un din noi. Și toate hoarele, eu până în Revoluția, eram grupați pe măhălați, pe soi mări. Îl dau ca exemplu stejarul. Stejarul cu nicul mare zbura rămânește. Eu îți ducea rămânește. Că era la școală, că era calea, că era la cooperativă, că era, nu știu, a rămânește. Școala, așa, nu avea alte milete, dar ansamblu de dansuri și cântece rămânește obligatoriu. Era Cole, cum numește, un inginer, și preda tehnologia în școală. Și el învăța și cântece, și jocul, și limba rămânească. Cum ziceam, copus lipsește adrat de cafion. Tora trecură anii, crescură mări, țiți la alte școlii, nu a rămas răcan în coară și vine cei care sunt mucănici. Și nu ai să dare. Și eu tot le gream. Ai mai nis, uite, pe mâine avem serbare, spectacol, Crăciun, dizații ei și 7 erau gipse și 3 erau armâni. Îmbrăcați, tormâneaște, cânta, joacă, ghine frumos, 6 ca vizută, mai nu mai aveam armâni. Pe care le chirem. Să-i spui, nu știu, mea, că fuși și dasca la câți ani de sportul. Cum adrai, ți adrai, ta să le crești mirachea a ficiurislor ti este lucru, ti sportul? Da. Este prota andamosi cu prota clasă de la școala 3, eu fui repartizat, întrebai, lanță, colegi, aveam unul colegi profesoară tot de sport și zice, toată trebuie să știi să comunici cu ei, să vrei să câștigi. Să știi cum să-i zburăști. Cum își păltările, te-am face un ghif, își fuge, acasă îl tine. Plus ghifse cu mișeau la intrare în școală, cu mișeau niții cu pâine tu mână, am luat pâinea și vzea. La revedere, iar rămânea jun piciorul. Ei sătui cafezou. Și cum ne-așa coță, colega mea upăță bătuvră ghiftici, și se-l văzi. Mâine, uite, doamna mi bătu. Și du-se un cam sărăcos, pe de înapoi, dă cu bușul într ochii și o săptămână ochiul umflat. Și exemplu, și dar și eu. Cum e? Și zic, măi, care de voi n-ai mai ascultătorul? Pe care tu l-o ascultați. Eu ziceam Bulibaș. Ăla, e vine încoace. Și pe Galea, că avem și multă Andrează, curtea era Terezile, mași, văț, porți, șumchi, gunoaie, că era groapă de gunoi. Tot cel chiroi, primul an, drăm și asfalt, de primărie. Și gipsul jucat pe asfalt, că era caldul, primăvera, și eram cu șubă pe mine. Și pe Galea câștigai pe toți, îl dăia toate chefurile lui. Că ei să băgăm porță de handbal, a huriei cu staie, cu căsturicea. Măi, nu taia-ți că, uite, băgai porță, plasă, nici la șanterul naval, luai plasă de la vapoare de la pesul oceanic. I-am deșteptus. Și pe Galea, ca nu mai tăia, ca nu mai zbura, și până tu sole după an, meși, 1 mes, 2, 3 meși, a zburat cu adevăratul Bulibaș.
Bulibașa și dea iuva pițiană, el la parte, dinaintea lui alții, și până tu tu groapă cădea câte noi, un fciuric chimnic, mă ținea de mână. Și zice, uite ce, asta ne găsim. Și de-a zbura, dar ca nu fluiera, ca nu huiduie, ca nu... Deci când eu ies pe poartă, așuir, se stuți cu nicul mare. Terminai, așuirul, intra stuți, eu vă las tot pe de-aua. Și zice, da și niște mici, vacanță, și de un topă, n-ai mai am șeată topă posibilă. Umflată, asta. Și când vine după vacanță, i-a dus 4. Mai ți-a dat una mai. Nu nimic, s-a vizat cum s-a inventat. Și așa se câștigai. Și cu box, că ei sunt actiat după mișcare. Dar să nu e cu deșță. Cum dai un mânușcă mâncheie, plângea și vizea acasă. În sfârșit. Dar pe mine erau buni, câștigai toți. Este una bună ordinimea asta. Când o hi nou tu în parei, exact vezi de care ascultă lanță și ei să acasă mă betea cu oțel. De atunci, ea căsai pe toți, nu soți, nu reciproc. Așa, nu avui cu ei cripări, decât în prima zi. În prima zi ne-a lăsat și o geacă pe gardul spânzurat și o geacă secată. Când mi geaca era secată, nu era. Este mare avantaj. Așa. Ștora sunt oameni mari și nu vedem în piață, nu vedem în oraș. Domn profesor, ce face? Și nică, până la urmă, dați o bere. Îi dau și o bere, că nu putem susata. Și acolo eu drămă cheamă cam lucru și azi ne respectăm un cu altul. Eu le purtai tăinite și ei le purtai tăinite. Tora nu zburăști tiniți, am spui știi cam amări cum este cu minarea asta. Tiniții sportul poți să dar tora, ei ți urnechi poți să dai la aici oamenii care sunt cam tuilichi, ți poți să dar ei ca mină cam aghinite, una bană cam bună. Acolo eu am, de exemplu, când fui la decea de sport, avui un hin care eu îl pătizai, să vină la mine nașele nune, voi și eu aproape mi la sala de gimnastică să dar gimnastică pentru admitere la facultate, că voi se adrașiți și ușor. Păi ce, și eu, cum mă dram eu, probabil. Și băgăți ori acasă. Eu voi știu că nu-l lu. Așa. Pregătit de admitere, intră la facultate la Constanța și după un an de zile, duc el că nu era el. Și paralel, lipsise, adră dreptul. Apoi acolo, intră în cadrul armatei și dar tot plin de sport. Și câștigă alt teren. Este ca să mi hărsesc cu eu, că dacă e hinul meu vreun, înseamnă că totuși nu știu de degeaba. Și... Am ți urmimi poți dai oamenii care sunt cam atuilichi și ți turlei de minare, poți să adară ei, ta să aibă o bană cam bună. Ți poți să adară. Ce voi eu, va să scot de cârciumă, nu se poate. Nu se poate. Nu se poate, poate acolo sunt bărbații, am mierli, nu sunt acolo. Mierli? Nu se îngreacă. Și stag de pe aici, mă când zi. Păi neg să zic, măi, cu copii, hai zbură să rămânești, zbură zi la școală, mâine la dansuri. Și după aceea, deși nu ne ascultă unul și nu se zice, domnul Petru, de tine altul cum ai acasă? Nu că mi dăm pat în care, dar eu zic, să dați, zi mâine. Acolo eu voi șciuriți și mamele și Arada trebuie să dă mult bun. Migdani avem mare, cum ghiniștii. Din 2006 acurchim parea de dansuri Daima. Ne-aduc aminte, era una parei mult ușată, de jocuri. Mult buni. După aia, zea un, intra altul, și uite și să nu părea până să-i susțină, să mărtari toți. Și tot a rămas în can. Câți e astea și zorii, tora să dar una parei ahtari acolo? Atunci erau și ei. Ieșeau la cafea seara, adunam pe bancă în colț de stradă, și zburam. Azi o ușă, mâine cu tineretul. În centru.
Și apoi cam noi și rămâne urlă multul. Mă zic, și ne cârtiră lumea. A spus primarului, măi, Macedonia, ce fac acolo gălăgie, măi? Așa. Și m-a crescut ei, zile, sansurară, alții de înapoi nu mai vine. Nici mame vrute. Și vine radatora, că snăbânează este Mergeani mari. E Petrițea Maghinăciuni. Cred o Hârsescu și o Tinisescu, de nu se poate. Fu eleva mea, la liceu pedagogic. Și adare un lucru mult umșat acolo cu ficiuriții. Câva, știe, nu e în greacă, eu via de să va, gata, imediat fură ce e bun. Și la un paranteză cheamă. La liceu pedagogic eu răspundeam de clasele de învățători, de educatori. Eram director adjunct. Și practica pedagogică era mai importantă. Cu care salvam treaba, cu Mary, este Mare Iergoveanu, era numai, și nică unul Tănase Mariana de la Stejaru. Cum lăgream, erau rezolvate. Băgați zore și mai ales suflet. Nu făcea de ca să cum mă dau la alte. Doamne, treacă, bai, nu merge. Și a rămas în cează, colaborăm cu telefoane, tot Sfântul România noastră, București, la Realitatea TV. Eu să filmează județul Tulcea, realizări toate tipurile. Și căftarea... Sunt acolo să spun și armâine, tu este emisia că se scutora seara. Cum? Acolo sunt. Yeah. Ne hărțim să vzdăm acternali. Nu voi să treacă chirolul și să nu zburăm ne cheamă de lucruri ți la dași la fălcarea Tulcea afară armânească. Că mea, ditanul dau unei ținții, până tora, mapțâni anii dau unei trestru, dau unei șaspră. De atunci, Anica și prezidentul la fălcarea Tulcea afară armânească de România. Ți aduțere aminte, ai dit ahurhită, dit proții ani, cum s-a organizare. Nu tricou, ama să avem chiros să zburăm și testul lucru. E. Minte ca să citesc cu ahurhit de Nevra, deci Tulcea, județul, căută la toate etniile un fior și un fiat. Ia telefon, domnul Popescu, așa. Eu ale mari Mergeani numătoarea, se rezolvă. Alăxim aseara doi ficiori, un ficior și un fiată, ficiorul Giogă Govean și fiata al Gudu, care este parlamentar, e lăsit din geană până zea tot, cu Cămești, cu Cârlibană, cu tot, și toate alante mileți, tot alăxit, sunt tot străini de lor, etnice. Yeah. Și ora, când va zină, am spune cum tricou. Să in la mobete noastră. Cum s-a închisit lucrurile cu andrizarea fălcarii de Tulcea? În 74 v-a donat Slobozia. Dau unei 4. 2004. Deci atunci. Îmi pare că s-a vzal ceva. Oltu să iau, și acolo s-a profusit reorganizarea sau comunității rămâne ca activitate. În 2004. În 2005, în februarie, 22, că tot țin minte. Scurtul. Scurtul. Gine. Toți care erați cam cormăna mea și se, Tulcea, pe etajul 7, la o ședință. Acolo, și eu lipseam. Nu indesicam, eu aveam lucrurile mele, aveam 2 universități, îl închiriem spațiile și trebuia să mă ocup de organizare, cheamă, unde Garaș, unde București, Titu Măirescu, în sfârșit, este altă treabă. Și toți au un telefon, care Mihai Inge, îl știi? Îl știi? Yeah. El era cam ascultați de lanț. Deci, domnul Măirescu, uite ce ină până oații, de care lăgurie? Ină răzveți. Când intra acolo, sala plină, mă ții cu oații, mă. Îmi face și zice, uite ce să gri. Masă de vrei, locul Vasil Fudulea, care fu prota,
și tine președinte la Tulcea. Și scurt. Gata, e. Nu încăptați, parați și mașină. Gata, răspund eu. Dar pe cum spuneți la câte oameni? Așa. Trebuia am un... Dacă trecură atâți ani de atunci și să îndreapsiră un stoc de eventuri de lumea armânească, Șaclo Tulcea, și care ați fost să spui de aceste eventuri ți să îndreapsiră tu atâți ani, care ți lohari n-ai mai multul, care n-ai mai aproape de geam. E. Așa. Gata, bătum palma, asta că sunt de lucru. Eu ascultai la ședință, ce zice Canacheu, ce zice Lanță, ce de Călăraș, beam un sos bun și hai cu o stică ghiriviniși. Canacheu atunci a dus sute de calendare, de agende românesc, dacă le mai ții minte de mine. Lua și eu câteva sute, le băgai în el, din o comunitate, de la oameni care le lipsea, în sfârșit. Și după ne adunăm iară Slobozia, semnăm niște documente la casa Țălui Săracul Dumnezeu să-l iartă, cum era numai Zardova, Crista sau Stere. Era abia și un udici, un de sediu de comunitate. Și după mai că dispărul el, dispărul și sediu. 2006, stejarul. Era. Așa. Acolo se Miheam, vine chefe și nie. Când tot rămânam era cam pe la Peco, la intrarea Toștejarul, dinspre Baia. Cura corul de armâni, în frunte cu doi armâni, nu mai știu cum era numai, în vârstă, cu hlambură, cu ciumăți, bastoane cărlibăni, toți cu câmboloile. Și zic, măi, ți treabă interesantă. Așa. Trecură iesă, după aia a cuit să la eu. Deci la Bonache, primarul Hoarei. Orice zbor s-a dra. Înviorăm Hoara dă cale. Și hai să adrăm, dacă nu ne adunăm iuvaze, degeaba adrăm singuri. Știi, noi Cârsunul era, n-ai mămșat lucru, să ne adunăm toate hoarele care au rămâni. Aduc aminte, Sadranis, când andam să de Cărciun mult îmșati, și avea toți ficiuriții, când e aproape a toți avea strani armânește și se dea mult îmșat pe scenă. Așa. Știi atunci Dideș cu Madame Dorica, sau cum era numai? Eram în Oară Tulcea, spusem de proiectul la Înveața Armânește. Da. Și că era unică în Hoară, nu zile, și erau și elevi de școală, și îndreapseră. De dascăl, să înveață ficiorii, dansează și joacă și bun. Piese de teatru, orice vreau ei. Vine Cârciunul, adăm un mult îmșat. Prota oară, ca prota oară, merache mare, sala plină. Așa. De costume. Hoarele aveau costume. Toate casele, mamele își păstrară costumele. Și țânor, Da. Zațe costume de fete. Ne-a Mihai Inge, dar tu oară, imediat. De la mama mea luai urnechea de costum. Alte 4 zațe costume de Mihai Puflene, de la Rex, dacă ți-i mintești, așa? Și așa de la Inghes costume, și le amșează. Le iau, le joacă, bag înapoi tu, mândați, ese era lucrul. Și țineam la ele ca din orice. Așa. În 2006, când a fost la Piața Palatului? În sala Palatului. Da, 2006, e. Așa. Cu paradă până la guvern și așa mai departe. Atunci a reușit eu, duchesul, că totuși rămâne, au în cheamă Breare. A avut vreo 7 sau 13 autocare. Constanța aveau 15 înghiți. Mulți, că dăm
coloană nu ne mai tipisia. Andam si molto mare atunci, dalihia a București, vinere mulți armeni dit toți că se bazi, știu tihorle, zicem, de iubănează ații în România. Mașe dealul, un autocar singur ei, le dea de parază șamată asta, Samara, că e maca din hoar de acolo, sfârșit. Zice că în eu nu întrerupeți coloana, că mă întrerupi, la revedere, ne aflăm astară. Și coloana dusă la postul Ștefan Gheorghiu. Acolo drăm ședință, protoară. Dar apoi când am dus la sala Palatului și aveam pe secretare fiecare județul duse și eram eu, toată taifa mea era lângă mine acolo și bine eram acolo pe scenă, lăgam pe voi. Când mă întream cât în lume, sala era plină aproape, 5.000 ceva de armâni. Nu aveam alte mii de țăcoți. Știu ce zburam, noi toți eram chiar pe scenă cu Sărăcăceanu, chiar l-a zburat tot circhirul, intră Becale, dacă mai ții minte. Da? Și el zice, măi, Becale, tu să știi capul cât el. Nu ca ne spargă lucrurile astea. Și cam așa fu. Dar apoi el a zburat lumea. Că el nu fu invitat. Și asta e chică cheamă. Toți armânii care vrea zina acolo era ghine apropiat. O să le deschise. Ama el, da. Și... Să ne turnăm niheamă Tulcea, să ne spui de eventurile ți le îndripsești Tulcea, care țari hari n-ai mai mult, care ți-ar rămase și tu minții? Sărbare de Crăciun era n-ai mai șete că... Hai să de Crăciun, am stili. Alăxis tu copiii, moșul mare, coce, de la fiecare punguță, hârsiței, tora au ușii, așteptau și ei punguțe. Tu la Crăciun mă tine, ca soață, măi. Și alante, eu era nevoie, noi eram prezenți, că primăria ne căpta, că județul ne căpta, era Marada. În piața civică, la diverse manifestări de publice, nici nu Alexis. Până și azi, și de civizuioși zilele astea, Armânia, acolo, Tulcea, tot na Andreazi vor eventul, sunt și ei, tu proti, să zic așa ții. Vasneți, după aia vă scap să vrem și băi, dacă nu e cu noi, bună ziua, la revedere. Vasi de adun, cum mai spus Borlomeu, dai mai de adun. Dacă nu se duce acolo. Ești, mea că zisești de daima de adun, cum știm, tot na lucrurile s-a dar cam aghini tu parei. Adusești aminte, îmi dau nume de armâni de acolo de Tulcea, ți andrupără lucrurile armânescu, ama voi fi spui și alții, de parea asta care tu ți-ești ani, te andrupără, fură în ingatini, ta puteți să andrizeți mușuteți la astea de lumea armânească. Delihia, dacă nu erau armâie, și cu vreare, și cu șteare de armâni, și cu dare de mână, eu îi hârseam, că am îndruput și fizic, și financiar, ei, hăltați măi, în sfârșit. Cât noi ne adunam cu ei ca fi marță la comunitate. Și marță spuneam, se adrăm marță până marță, băi, mai dăm 2 parați, câță, gata, listă, ia parați, și facem un calcul, și nu e bun cam păcălit. Nu l-arătă, nu hiba zduchească pe luară de vără. Da, și nu ardem vără. Și cum vreți voi? Băgați cafemeș sau măsurați prazii la 12 lei, dă-ți tu sprotă și după nu vă mai deranjez. Voi să-i spui îmi dau un nume. Care sunt acești oameni care i-am îndrupără lucrurile armânești? Ați zic, Tora, cred că nu o să gărșesc cu can și mă să-i gărșesc cu... Asta vrem ca unei emisii, mă să gărșești. Da. Proții care vin de la Slobozie, era Hristea Caraman, de la Hotelul Delta, mitică Inge, nepotul al Inge Mihai, Liboș Mihai, care tot cerchirou fu aleptul cenzor la comunitate. După aia, Mergeani,
Nici mergea și cu toți frații lui, Hia lui, Ita, George, așa, pură permanent aradă de comunitate. Ei fiind mări, mergeale, toani, era ascultat. Și după Mihai Ingera, repet că el la rândul, Nurciu Teica, Virol al Nicu Băjdechi. În Băjdechi, și Bazbanela, era doctor Bazbanela, medic veterinar, nu știu, el cu agricultura, cu îngrășămintele. Toți de la el bea, normal. El dă marfa, ei adrea lucrurile și un pe altul și ne adunam ca seara. Marța și Sponti, Irgoveanu, Sponti, Sponti Mita. După aia fșoria lor, fata și fșorii fură la noi la dansuri. A lor copii aveam la dansuri vreo 2 oră. Fase Pufleni, cei de la Imperial. Frații Pufleanu, de la Rex, de la Esplanada. Așa. Am drupără multul. Unul oară vrut cu toți dansatorii să aduc Batra Dornei. Și zise cel de la Rex Pufleanu, domnul, vezi că câți părați vrei, paf, să dau și gata. Ei toți aură un supărare mare a unei armâni, profesoară, îi muri fiata de leucemie și zise, hai să dăm și ei macadei, dă-i tu să mă vrei, și în zorie, iertare lucru. După aia vii frasul și eu completă, Mihai completă, împrumă autocarul și de asta cu ei 3-4 zile la Batra Dornei. Eu vizum toate mănăstiri de Învârliga. Este ca să mai câștigăm. Și de înseamnă autocarul la mănăstire, gata Pampore de Învârliga. Și mă trease pe noi, băi, ce scoștea și-a apucat. Da. Noi ne hărseam și ei ne hărsea cu noi, dar era ghine. Cafe marță se adunau 15 de rămâini, bărbați. Ce dram? Luai o masă de tenis de masă. Tine tot cu sportul, după tine. Zici, măi, zici, vrei să beți? Luăm băutură, aveam acolo, la mine răvda băutura și băiam de juca. Învingător la masă, că așa e regulamentul, iar de-am Învârliga paharele cu in. Juca, dea, până să le chea pantronul de ei. Și așa până ieși în cale hotelul City. Mai de pe din însile close, a ne-am zis bună bine, nu mai hialară o oase. Și încet, și fșori cât dură. Gine că se află și câte vără lochiu, se adună, iara. Se adună. Eu vor să șadă în parte de restaurant. Când mă intră înăuntru, nu-i mai scos de acolo. Și după aia nu mai merge. Eu să zburesc că și, ei au lor, hai, mai dă-ne că unele și chiar mă obede. Un cărciun, ne-au multă, nu vin răhoarele, Cerna și Stejarul, și o drăm la joga în restaurantul, la parter, toată trupa de daima, cântare, jucară, și tot rămâne că și ginuire deci colindui, grișe o fată că mai isteață așa, du-te două întâmplă de bagă un târziu deasupra și dă-l încoa. Și băgai acolo niște paraziu și îi zici, can nu coboară sub parazenei. Și să nară băia, erau bărbați de 15 ani, este paralați. Și grează, seadra cu ei, seadra, ia fete paraze, ia, fciorii, sunt o voșă toră seara. E scârșiți, după a 2 zi, când mai facem? La anul, zici, la anul mai vrem era.
stimule dese care contează și le ține minte. Ți alte proiecte, nu știu, ai tu minte, nu știu, ai tu minte vără proiectul, ți vrei mult să lua dar și nu putești lua dar? Ți-a dram minte, era minduit și adrat. Doar chiar dacă minduiesc, nu pot. Am cu care. Ai tu minte vără proiectul, ți vrei să lua dar și minduiești că fați adrare? Vă zic și asta. În 2012 sau 2013, ministrul învățământului dea din ordine că la comunitățile etnice sunt suficienți elevi, sunt baia juriți, poate să organizează, să dea limba maternă a etniei respective. Și când fură 2 ani, când o să învăța românești acolo la Tulcea, tu sculie. Inspectoratul, telefon, domnul Popescu vină până la noi. Uite și, tine vrei să dai limba maternă? Eu cât îmi lipsește. Luai de la cartea, tu mașină și la toate corul de învârligă. Cu dosar, cum trebuia, acceptul, părinții, erau multe cărți pe dragă. Lipsau un scântie documente aia în grăbserii. Și acum școala Stejarul, Stulcea. Toate bune și înșeate, în februarie, împâltea inspectoratul școlar, împâltea profesor. Aveam pe Bazbanela Anișoara, Aurelia, eleva mea, colega mea de altceva de voce, profesoară de limba română. Și zici, mai că te pălteaște țizurete, ca la catedră. S-a adunat la Oradea toate inspectoratele cu reprezentanții de limbi străine. Și o spus cu cea de la Tulcea, doamnă, susțineți cauza românească și gata, nu se rezolvă. Și ajung să răcoțe și dea de un telefon, domnul Popescu, limba românească, a spus mă și voi. Când ministrul vine cu materialul, etniile care nu sunt recunoscute, nu sunt nici etnii și nu ai voie să dare ca în limbă maternă. Măcar tu m-așa și te scurtul chiro atunci. Da, slughi puternic cu oameni, cu fișori, cu dasca. După aia sunt cam scârtire toți, că alții dra ei orele. Mai câștiga și eu un pără de la inspectorat. Și, da, așa chirum tot mult. Tu chescu așa că este un proiect, tu ți minduiește că v-ați vrea să-ți facă iar Adalihia, să înveți limba românească tu sculii. Știam doar mă obete, vedeam de pe telefon, una mă obete canacheu, săraca Chera Darlaiane, Dumnezeu să ierte, și nică una brunetă, cred că era altul. Și era Mariana Caciandon Budeș, lua interviu, de-aua și în 2 ani era una emisie cu Stanța, de de-aua și mai mulți ani. Și tu mă obete close, eu să dară și cum să dară. Și tot cel că erau mulți, Constanța era cam ninte cu organizarea de armâni. Era opțional, care l-o dream toți, ne ziceam la instruire, dream și la Tulcea, de-apoi aia depiseam în școlar până o olimpiadă micilor armâni. Și acolo mult umșat. Ești cu Stanța Nica, să dar cursuri este opționale de limba românească, să dar Nica, tu sculei. Și acolo armâii sunt buni, dar sunt și serță. Îmi pare că armâii sunt serță peste tot, numai așa. Cum adrară lucrurile, întrebările, răspunsurile, locul întâi, Constanța. Ne care smută este de Stejarul, cu ole șamata, dacă știi. Cum Stejarul, băi? Că la probele practice, nu ada care se întreacă pe Stejarul. Că ți-i lucrează, frâmită acasă. Până așa. Oare ți-i de la Căsăbă, până bagă mână, sână, sita, și
sunt cam mintiri mult. După aia luar la partea de teorie. Din ce e formă să permenește. În sfârșit, Cole supărat acasă, de telefon, domnul Pescu nu mai ne ghiuva, uite să intrare. Anul următor, hai să dăm la Tulcea. Luaia apofasă de la Tulcea, gata să intrăm, un proiect cu plimbări în delta, concursul pe apă, în sfârșit, multe. Pentru 3 zile, cum era în proiect. Și după aceea, când vine hăbarea de la comunitate, azi bitesim cu estul că alăgăm degeaba. Mai că alăgați degeaba, și se fură toate lucrurile de degeaba. Pe gale, ajunge azi. Eu zic că țiva nu fost degeaba, că lucrurile au adrat... Rămasă-mi una semiță. Ama dalih este cam azori tora, să deșteptăm mai este mirache la bărnurile cam aniți, adică la tineri, să le deșteptăm mai este mirache de limba și cultura românească. Acum zăsim și tahurhită, copuslova adrare de cafe un din noi, altă soie nu spate. Păi, știți și era zborul ăsta, zicea Canachiu, tot lucrurile la voi. Noi suntem de acord, europene. Noi suntem gata, de acord cu voi acasă. Și acasă nu a vrut chiar. La cei care putea să scoată o lege, un zbor bun, ca să ne cheamă curaj. Să așteptăm după nomuri, va fi o lisa și să așteptăm mult. Ama copuslu ți putem să adrăm cafizu un din noi, acel să adavgă și va scănoască sigura după ani și ani. Păi chiar așa este. Eu mutresc cum voi aveți cafe vineri la societatea românească, fel de la societatea culturală armănească e Alexandru Gica, mulți ani ține este cercul de limba armănească, meștora seara la Palatea Șuțu de București, este un eventu, eu zburaști iar Alexandru Gica, de Bazaria. Așa că la Oații București, dar lucruri duți în inti, ama că de lihia sunt aici oameni ca un stur care duc lucrurile în inti și fără adii. Păi eu îi țin minte mai după televizor, după laptop. Zice că Alexandru și alții, când îi invitați câte un armân cam abțăt, sau chiar dacă nu e armân, un științific, și te și dați-mă obete care sunt mai interesante. Tora eu nu că mi-a firescu, dar și voi să grescu răbără, nu in la armân. Singura lucru care mai este mergeane mari și da sănătatea ei, să crească, să nițe și să nu chiar can. Da, acolo mari mergeane, dar lihia adună un parei de ficioriți, poate și de acolo lucrurile să crească și să ducă mai largul. Păi noi ținem cu ea tot timpul. Ce vrea, costume, ea ține tine acolo, nu mai de înapoi la comunitate. Așa. Și îi da pe numă, ea a dat și ea un pic de mocotez. Dar părinții câștigă. Avem nădia că va să iasă imi și detalestul lucru ți la dar ea acolo, tora. Mea către cu mai multe de năsihate de anda și de moabete, așa că ajunsim cât de pitesită și tu cafe pitesită avem ațale, 3 întrebări a noastre de aradă. Așa că protul este ți zbor armânesc cu țarihare. Zbor? Yeah. Eu masă aibă culaie, a să zbor cu masă armânești. Mama să-i spun un zbor armânesc cu țițarii hari. Ți zbor este acel țițarii hari? Tinisit. Tinie. Cum știu toră eu, președinte Tinie. Tinie, este un zbor ușat și ți unzește. Da. Așa că dau o întrebare, este ți măcare armânească țarii hari? Treia să pe peche să găsite, este deja șablon. Altceva. Da. Pe ninga pe perchi, zi țarii hari. Iți măcare cu verzu, spanac. Verzu. Pite mări de Amberliga, când luăm codurul și nu într-aveam verzul. Misticam și mâncam cu el. Pitele cu muitură, tu mesi. Pitele ațele care era cu muitură, tu mesi, cu mâncare tu mesi. Da. Și
Și treia întrebare, este cântic armonesc cu țarii Hari. Cântul singur în casă. Un țarii Hari, care de acel țarii Hari n-ai mai mult? Care acel cânt n-ai mai mult? Îmi place mie că, nu știu, aseară noapte l-a ascultat pe Gică Coadă, așa, îl cântă și o întreba și alții care e începutul când și care e sfârșitul. Era și scoase paploa lui fluiară, veachișea gârșită, zilei papozei cu jale, să răiască și oile mele. Și puteți să cânte, mai țin. Cântul singur în casă. Este imșat cânticul. Haristo multo, Timobet aditora seara, care ați le spune un zbor așa tu bitesita a motritorilor a noștri. Acei care sunt lângă tine, Haristo multo, și Viorel, și Maria, că eu știu ghine, și mi hârsesc cu ei, și alții te tută rămâna mea. Dai mai de adun. Așa sim, dai mai de adun. Sănătate multă, să da Dumnezeu, să ai nica putere, să îndreți și alte lucruri, te armâna mai de acolo de Tulcea, și să ne vedem cu ghine alantă joi, cu altă oaspi, așa cum avem arada. Mas vreți să îngrizi ca prezent de tine, grizni un cafenit, un măubete. Nu era eu cu huzmetea. Ghine. Păi vedem că te țin ghine, așa că ne-a ținut ca sunt cârlibană, că sunt ca de ea. Seară bună, ne vedem alantă joi. Ghie, sănătate, noapte bună.